Salutare tuturor și bun venit la un nou episod marcat The Slow Travel Experience. Noi suntem Dana și Claudiu și de curând am achiziționat un Iveco Daily 4x4. Începe o nouă etapă pentru noi, restaurarea și transformarea acestui Iveco într-un vehicul de overlanding. Vă mulțumim că sunteți aici. Acest lucru ajută canalul nostru să crească. Să începem! Neața, a venit momentul, am șlefuit, tratat majoritatea pieselor șasiului, acum urmează să le degresez, după care voi continua cu aplicarea grundului și a vopselei. Să ne apucăm de treabă.
vopseaua. Este o vopsea poliuretanică, tot neagră. Începe să aplicăm vopseaua. Gata, am finalizat 2 straturi de vopsea, grund, cam așa arată. Probabil că vor mai trebui făcute niște retușuri, dar asta le voi face după remontaj. Salutare, o altă zi de muncă. Continuăm să vopsim piesele de la șasiu și de la suspensie. N-am mai filmat tot procesul de curățare. Se repetă. Sunt toate curățate, degresate și urmează să mă apuc să le grunduiesc și să le dau cu vopsea. Cam așa arată. Nu sunt perfecte, dar au ieșit bine. Am dat vreo 2 straturi. Mai am puțină vopsea, o să o termin și o să închei pe ziua de astăzi. Hei, salutare! Încep să reansamblez șasiul. Iar unde vin ranforsările interioare, între elemente o să folosesc ceară de cavități. Sperăm că asta să împiedice să reapară rugina pentru mult timp.
Gata, am început să ansamblăm șasiul. Începe să prindă formă. Mai sunt multe lucruri de făcut, dar am zis să fac treaba asta, să mai ridice puțin moralul, să nu mai văd decât fiare, să văd și un pic de formă. Acesta a fost episodul de astăzi. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit și pe data viitoare